Bună, dragilor, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi, din nou, o surpriză pentru dumneavoastră. Aveți pe pagina mea de YouTube rețete culinare cu Miha, pâine cu iaurt grecesc, aveți prăjitură cu iaurt grecesc. Astăzi vreau să vă fac cu iaurt grecesc, desigur, cornulețe cu magiun de prune, jumătate magiun de prune, jumătate dulceață de nuci verzi. Dacă nu aveți, faceți doar cu magiun de prune. Trebuie să fie mai gros. Dacă doriți, puteți adăuga puțină nucă măcinată în cazul în care aveți un magiun mai subțire, să zic. Și trecem la treabă. Am nevoie de un bol mare, unde voi pune circa 500 de grame de făină. Bineînțeles că o cerneți înainte. În care voi pune puțină sare pentru gust, 2 pachete de zahăr vanilat. O să amestec puțin. Fac o gropiță în mijloc. Pun 3 gălbenușuri de ou. Adaug o linguriță de praf de copt. Circa 7 grame, 8, cam așa. Între 150-200, depinde cât de dulce doriți, zahăr pudră. Amestec puțin. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți, din ce oraș, din ce țară. Și eu vă pup cu mare drag. Acum pun 100 de grame de iaurt grecesc, care este piesa de rezistență a acestor cornulețe. Acum adaug și untul plus untura. Și cu mâna foarte curată voi amesteca foarte bine toate ingredientele pentru a face un aluat bun pentru întins, neted și nelipicios. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru o reușită 100% așa cum este a mea. Am golit aluatul pe masă, acum îl frământ foarte bine cu ambele mâini până când îmi iasă așa cum doresc. Aluatul meu arată foarte bine, dar pentru că este foarte puțin lipicios, voi mai adăuga încă puțină făină, pentru că are și untură în compoziție și puțin unt. Și atunci este puțin lipicios. Și o să-l frământ până când nu mai este așa de lipicios. Vedeți că se lucrează foarte bine, foarte repede. Sunt foarte, foarte ușor de făcut aceste mega cornulețe cu iaurt grecesc. Fără apă, fără lapte. Aluatul meu este gata, așa trebuie să arate, moale, dar nelipicios. Acum îl voi pune într-un bol mic, cu puțină făină de desubt și îl las la odihnit pentru circa 20 de minute. Și ne vedem imediat. Pe curând! Dragii mei, aluatul s-a odihnit. Acum voi scoate folia și îl voi pune pe masa de lucru. O să pun foarte puțină făină. Dar nu o să se lipească pentru că are în compoziție unt, untură și nu are cum. Întindem într-o foaie rotundă. După cum vedeți, aluatul se întinde foarte, foarte ușor și repede și bine. Și o să încerc să fac o formă de cerc. Nu prea subțire. Cam așa ceva. Este un aluat foarte bun.
acesta cu iaurt grecesc. Încercați rețeta mea de cornulețe cu iaurt grecesc și puneți poze în comentarii. Pe YouTube sau pe pagina mea de Facebook. Acum facem așa, tăiem în două. Și tot așa pe jumătate invers. Și acum vom face cornulețe mai mici sau mai mari, cum doriți. Voi mai tăia încă o dată și voi face 16 cornulețe. Pe fiecare cornuleț voi pune magiunul. Magiun de prune, jumătate plus jumătate dulceață de nuci verzi făcută în casă. Și acum pun pe fiecare dulceață la margine. Peste o linguriță mică. Acestea sunt cornulețe bune, nu doar pentru sărbători, ci oricând dorim să mâncăm ceva bun și delicios. Cu iaurt. Untul trebuie să fie de bună calitate, 82% grăsime. Am terminat de așezat dulceața peste triunghiurile noastre. Acum voi pune peste dulceață câțiva fulgi de migdale tăiate feliuțe. Nu foarte mult. Pentru o aromă și mai specială, mai bun. Punem câteva petale de migdale. Am așezat foarte frumos și migdalele. Acum cu un cuțit sau cu așa o formă o să tai foarte puțin marginea. Cuptorul încins la 180 de grade Celsius până când rulez cornurile mele. Așa arată. Foarte, foarte bine arată. Eu le fac mai mari, mai groase. Dacă doriți, puteți să le faceți mai subțiri. Însă eu așa le doresc, mai mari. Și le așez direct în tavă. Dacă vreți, puteți să le faceți mai micuțe și mai subțiri. Eu așa vreau să le fac. De data aceasta le fac mai mari. 16 bucăți mi-au ieșit mie. Și vă garantez că sunt extraordinar de delicioase. Se topesc în gură efectiv. Cornulețele mele sunt gata. Sunt mari, dar așa vreau să le fac. Puteți să le faceți mult, mult mai mici ca mine. Eu așa vreau să le fac. Ceva mai deosebit. Așa arată. Și le pun la cuptor. Dragii mei, acestea sunt minunatele mele cornulețe. Eu le-am făcut mai mari, dar puteți să le faceți și mai mici. Sigur că da, în funcție de ce mărime doriți. S-au copt foarte bine, miroase extraordinar. Sunt foarte bine coapte de desubt. Vedeți? Sunt extraordinar de bune și de fragede. Le voi scoate pe o farfurie și le voi lăsa să se răcească foarte, foarte bine
După care vă arăt și interiorul, pentru că acum ard foarte tare. Le pun la răcit și vedem apoi și rezultatul final, cum arată în interior. Cred că sunteți foarte curioși. Sunt atât de moi și fragede, se topesc în gură efectiv. Acest aluat minunat cu iaurt grecesc și dulceață magiun de prune, dulceață de nuci verzi și foarte puține migdale în interior. Migdale crude. O să revin imediat după ce se răcesc și cu rezultatul final. Cornulețele mele s-au răcit cât de cât, ca să pot să le tai să vedeți și interiorul. Și o să tai și una pe mijloc, să vedeți cum este interiorul la aceste cornulețe de mare fel. Sunt extraordinar de bune și de fragede. Uitați aici cum se rup foaie. Senzaționale. Sunt foarte bine coapte. Fără discuții, cele mai bune cornulețe cu iaurt. Așa cum îmi place mie să fac foarte multe rețete cu iaurt grecesc. Deci, fenomenal de bune. Încercați cu mare încredere această rețetă. Vom pune deasupra și zahăr pudră. Și așa arată cornulețele mele mega delicioase. Vă invit la un cornuleț. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost cu mine alături și la această super rețetă și până data viitoare eu vă spun toate cele bune. Pe curând!